Dragi prieteni, astăzi sunt foarte fericit pentru că am reușit. Ce am reușit? Am reușit să tipăresc prima ediție a cărții mele intitulată 101 metode bio pentru casă și grădină. De fapt, de drept, nu este cartea mea, este cartea scrisă de mine pentru voi. Pentru că mulți mi-ați cerut acest lucru, dar am simțit că trebuie să o fac. Deoarece această carte nu este o carte simplă, niște rânduri, că rânduri scriem toți. Această carte, așa cum am intitulat și aici, este o moștenire. De fapt, de drept, este o ilustrare amănunțită a soluțiilor, tehnicilor și metodelor bio, cu ajutorul cărora, în timpuri nu de mult apuse, bunicii noștri făceau față provocărilor vremii, fără ajutorul produselor chimice, care ușor au început să ne otrăvească viața și pământul. Ce părere aveți și dumneavoastră? Eu cred că este foarte important ca acolo, în curtea noastră, în casa noastră, în locurile în care locuim, pe spații restrânse și pe spații mici, pentru că nu vom putea face asta niciodată într-o intensivă de 50.000 de pomi sau într-un solar în care avem 70.000 de răsaduri, dar acolo, lângă casa noastră, unde ne creștem copiii, unde avem animale de companie, unde avem curtea, este foarte important să păstrăm pământul cât mai curat și să încercăm pe cât posibil să cultivăm și să ne îngrijim casa și mediul în care stăm în fiecare zi, noi și copiii noștri și animalele de companie, cât mai curat. Iar această carte despre asta este. În ea prezint 101 soluții, metode și tehnici bio care au legătură de la cultivarea în grădina cu legume, de la îngrășăminte, de la insecticide, de la fungicide, de la partea de îngrijire a pomilor contra bolilor sau ce anume putem face, cât și pentru anumite soluții pe care le putem folosi în casa noastră, în combaterea plojnițelor de saltea, să spunem. Sunt atât de multe metode bio, atât de simple, prin care îți poți combate plojnicele de saltea, de nu-ți vine să crezi. În schimb, ne sunt recomandate substanțe chimice cu care să ne stropim saltele și să dormim pe ele. Ce credeți că se întâmplă? Pielea noastră, tot ce ia contact cu pielea, intră în sângele nostru. Și de aceea, eu zic că aceste metode și soluții bio sunt foarte importante și de aceea am scris și această carte special pentru dumneavoastră. Totodată am scris această carte pentru că nu mă mai pot lupta cu platforma. Adică platformele multimedia, inclusiv cea pe care ne privim acum, vor totdeauna lucruri proaspete, lucruri noi și încurajează tâmpenile. Și eu nu pot tot timpul să vin și să fac niște tâmpenii doar pentru ca platforma să mă pună în fața dumneavoastră, pentru că atâta timp cât eu spun ceva corect și drept, platforma nu mă afișează prea mult, pentru că totul vrea senzațional. În al doilea rând, nu mă pot lupta cu oamenii care au copiat foarte mult ideile mele și lucrurile mele pe această platformă. Am întâlnit oameni și am văzut videoclipuri în care pur și simplu rețete pe care le-am prezentat pe acest canal au fost preluate, au fost puse publicului larg, fără ca nimeni să explice cum funcționează, ce funcționează, cum trebuie să tratezi, cum trebuie să folosești aceste lucruri. Și acest lucru este un lucru foarte important. Primesc zilnic sute, zeci de mesaje în care să-mi spun: Tibi, am folosit alcool, oțet, am folosit spirit și am dat pe frunze și s-au negrit. Dragii mei, n-am spus chestia asta niciodată. Sunt tocmai acei oameni care iau aceste informații și le folosesc în beneficiul lor doar pentru a avea vizualizări și pentru a face un bănuț în plus. Nu contest, nu am nicio treabă cu ei, nu sunt supărat pe ei, nu am absolut nici o problemă. În schimb, eu în această carte tot ce am pus este informație testată, corectă, pusă în practică, cercetată de către mine și cât și despre alți colegi ai mei, în peste 25 de ani. Tot ceea ce am scris aici este real și tot ceea ce veți găsi dumneavoastră în această carte veți putea folosi în folosul dumneavoastră pentru a avea o curte și o grădină curată. Adică, pe mine mă îngrijorează un singur lucru. Măi, cum dacă eu vin și dau cu un insecticid sau cu un fungicid sau cu un erbicid în grădină azi și am plecat la serviciu și mâine dimineață vine copilul meu în necunoștință de cauză și mănâncă un fruct? Ce credeți că se întâmplă? Personal am trecut în chestia asta, personal am fost internat la urgențe, personal am tras o lună de zile de era să mor din această cauză. Nu vreau să trăiesc cu aceste gânduri și din această cauză am și demarat acest proiect TB Tips. Și așa cum v-am spus, cu platforma nu mă pot lupta, iar cu oamenii care vin și dau informații greșite, la fel nu mă pot lupta și nici nu este interesul meu. Nu am timp, sunt foarte limitat din cauza zilelor acestea care parcă s-au scurtat și de aceea această carte. 98 de pagini,
Nu, 94, nu punem cuprinsul celălalt. 94 de pagini în care găsiți tot ceea ce vă poate ajuta și toate răspunsurile la întrebările dumneavoastră. Dacă locuiți la casă, dar mare atenție, și la apartament. Avem secțiuni speciale pentru cei care locuiesc în apartamente, cum să faceți îngrășământ la florile din apartament, cum puteți cultiva pe balconul casei, ce soluții puteți folosi. Deci, inclusiv pentru dumneavoastră, am creat aici și am împărtășit cu dumneavoastră aceste soluții. 94 de pagini, 101 metode, soluții și tehnici bio, care vă pot fi de folos în curtea dumneavoastră. Dacă vreți să o comandați, puteți să mă contactați la numărul de telefon pe care îl găsiți pe ecranul acestui material, pe WhatsApp, prin mesaje, sau mă puteți suna direct, decât că cu sunatul s-ar putea să nu răspund sau să nu fiu lângă el în permanență. Totodată mai mă puteți contacta pe Facebook, pe pagina mea de Facebook TB Tips, pe secțiunea Messenger, unde de asemenea vă voi răspunde cu drag și vă voi spune cum puteți intra în posesia ei. Este printată și scoasă de tipografie pe cheltuiala mea, pe banii mei. N-am vrut să dau nimănui drepturile de autor pentru că nu doresc chestia asta. E a mea, este munca mea. Este munca mea pentru voi și vreau să o împărtășesc cu voi. Faptul că am scos un titraj destul de mic, doar 250 de exemplare, m-a costat destul de mult. Prețul cărții este de 75 de lei, fără transport. Cu transport cred că va fi undeva la 80-84, până în 85 de lei. Cei care vă doriți, vă ofer cu plăcere posibilitatea să o luați de la mine, personal. Cei care vreți să vă scriu un gând pe ea, să vă dau, să marchez sau să notez ceva pe ea, îmi spuneți ceea ce vreți să notez și o voi face cu plăcere. Vreau să mă ajutați să lăsăm rândurile astea, chiar dacă stă acolo în bibliotecă. Poate copiii noștri nu vor veni, dar nepoții noștri vor da de ea într-un praf acolo și vor zice: uite mă, că se putea înainte să trăiască și sănătos. Păi nu, acum, nu știu, 500 de ani. Păi erau sintetizate fungicide și insecticide chimice, acum 500, dar acum 200 de ani sau 300 de ani, dar acum 100 de ani. Exista așa ceva pe piață? Păi și stai bă, de ăștia, de ce n-au murit de foame? Că acum fără insecticide și fungicide chimice și îngrășăminte și toate astea, nu știu, dar mai trebuie să fim noi, că murau de foame, nu? De ce se putea? Pentru că se putea. Așa cum am spus într-un videoclip, maceratul de urzic a încercat să fie interzis prin lege în Franța. Au fost mișcări de stradă, au ieșit, s-au bătut în stradă cu guvernanții care vrea să interzică acest macerat. De ce să mai? 101 metode bio pentru casă și grădină. Ajutați-mă să lăsăm această moștenire acolo undeva în bibliotecă, de contravaloarea 2 pachete de știți dumneavoastră ce. Nu cred că este mult. Ajutați-mă să o distribuim și să lăsăm, exact cum spune aici, o moștenire. V-am pupat!